Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Cât timp Cătălin s-a jucat cu periferice high-end, eu m-am jucat cu câteva componente la capătul opus al acestui spectru. Am o tastatură, un mouse, boxuțe și o pereche de căști. Toate sunt de gaming, toate sunt de la Surefire și în cazul în care ați uitat, brandul acesta este înrudit cu Verbatim. Mai precis, este divizia de gaming a lui Verbatim. Hai să nu mai zăbovim și să vedem cu ce avem de a face. Hai să vorbim prima oară despre tastatură. Numele acesteia este Kingpin RGB Gaming Multimedia Keyboard. Da, un nume destul de lung pentru o tastatură destul de simplistă. Avem construcție din plastic, atât pe față cât și pe spate. De asemenea, avem și două clape sau înălțătoare pentru a-ți ridica poziția de tastare. Evident, nefiind o tastatură mecanică, este o tastatură cu membrană și se aude ceva de genul acesta. Nimic ieșit din comun. În partea de sus avem niște taste multimedia, buton pentru Windows Explorer, buton pentru Home, care îți va deschide browserul stabilit de tine ca default, Mute, Volum minus, Volum plus, buton pentru pornirea aplicației multimedia, play, pauză, backward, forward și stop. Nimic în plus, nimic în minus. Ceea ce mi se pare destul de ciudat este că, deși avem aceste butoane multimedia dedicate, F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8 fac unul și același lucru. Dacă apăs Function și tastele acestea, am din nou funcționalitate multimedia. Nu avem light bleed, adică lumina nu scapă pe aici printre taste, nu se vede de la 10 km departare și în cazul în care ai adormit seara, nu o să te deranjeze și nu o să ilumineze tavanul ca și cum ar fi un party disco la tine în cameră. În schimb, pe mine nu mă deranjează, mie îmi place o astfel de iluminare, este subtilă, suficientă cât să o vezi noaptea. Function și Home poți da scroll printre cele 7 culori prestabilite și ca și iluminare avem doar 3 funcții. Pulse, Wave, în care îmi mișcă cele 7 culori și în final avem și această funcție de Color Cycle, adică trece prin fiecare culoare. În schimb, am descoperit ceva interesant. Dacă apăs Function, Page Up și 1, intru în modul în care pot să personalizez cele 5 zone ale tastaturii. Ia tastatura, împarte-o la 5 și ai niște zone pe care le poți personaliza. Pare destul de interesant, nu te lasă să modifici fiecare tastă în parte, dar dacă vrei să-ți faci tu un layout personalizat, uite că poți. Pe partea de cablu, ei bine, nu se detașează, dar nici nu cred că am văzut tastaturi cu membrană cărora să le poți da cablul jos. În schimb, este un cablu textil, un cablu destul de rezistent, îmi place că vine în partea dreaptă, nu este direct aici în mijloc și în cazul în care folosești un laptop, ca și în cazul meu, uite că nu te deranjează cablu. Așadar, este un entry level, să spunem așa, satisfăcător. Nu am de ce să mă plâng și nu cred că ai greși în momentul în care vrei să achiziționezi o tastatură de genul acesta. Hai să dăm tastatura deoparte și să vorbim acum despre mouse, care și el poate fi catalogat ca un periferic destul de generic. Avem 9 butoane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Avem iluminare RGB aici, în această zonă, unde sunt un fel de urme de gheare sau cum vreți voi să-i spuneți, simulează sau imită o ventilație. Avem iluminare pe rotiță și sigla din spatele mouse-ului este iluminată. De asemenea, există și un software destul de complex, aș putea spune, unde avem o grămadă de funcționalități și o grămadă de posibilități să modificăm
diverse funcții ale acestor butoane. Avem setări de bază, unde putem modifica funcționalitatea fiecărui buton în parte. Avem setări avansate, unde putem modifica viteza pointerului, viteza rotiței și fire speed în cazul în care apeși butonul sau setezi unul dintre butoane pe post de fire. De asemenea, avem o opțiune pentru înregistrarea macrourilor, importare și exportare. La setările pentru LED nu avem foarte multe opțiuni, avem aici câteva culori prestabilite, nu foarte multe. Puls, ciclic, static, off. Ce îmi place mie foarte mult este că aici, în partea de jos, avem mai multe moduri. Office, Config 1, Config 2, Config 3 și Media. În funcție de aplicația sau jocul pe care îl rulezi în acel moment, poți schimba între aceste moduri în ideea în care ții minte ce funcție ai atribuit fiecărui buton. În final avem și aceste opțiuni pentru DPI. Mouse-ul atinge 3200 de DPI și are 6 pași pe care putem să-i configurăm individual în funcție de profil. Hai să dăm mouse-ul deoparte și să vorbim și despre aceste două boxuțe pe care Surefire le are în portofoliul lor de gaming, să spunem așa. Sunt niște boxuțe micuțe, entry level, perfecte pentru birou, camere mici, eu știu, bucătărie, cum îmi place mie să spun, să asculti în bucătărie. În orice caz, sunt compacte, se alimentează pe USB și se conectează pe mufă jack, au un driver de 60 de mm și o plajă de frecvențe de la 80 de Hz la 20 de kHz. În spate aici avem și o membrană pentru bas, însă este bas reflex, nu avem subwoofer dedicat. Calitatea audio este ceva de genul acesta. Ei bine, probabil v-ați convins și voi. Nu sunt niște boxe de petrecere, dar se aud ceva mai bine decât sistemul audio al unui laptop și pe partea cealaltă nu cred că găsești ceva mai ieftin 200 de lei care să-ți ofere un sunet cât de cât rotund, cât de cât complet. Bas, evident, poți să-l modifici din setările din equalizer. În final ajungem și la perechea de căști. Hai să vorbim prima oară despre specificații și apoi despre experiența pe care am avut-o cu dânsele. Drivere de 50 de mm și frecvențe de răspuns de la 20 de Hz la 20 de kHz. Nimic extraordinar, nimic ieșit din comun. Sunt niște perechi de căști construite din plastic, piele sintetică pe aceste paduri, dar și pe headband. În schimb, apreciez foarte mult că avem inserție de metal aici. Așadar, riscul de a se rupe când le dai jos de pe cap și le pui înapoi este ceva mai mic decât la căștile care sunt construite în totalitate din plastic. Microfonul este detașabil, așadar în cazul în care s-a rupt, l-ai scăpat, eu știu, i-ai făcut ceva, de bine de rău găsești o modalitate să înlocuiești microfonul. Avem și 7.1 Virtual Surround. În schimb, calitatea audio m-a surprins pentru că sunt niște căști destul de ieftine și de obicei în această zonă de preț nu prea ai bas, nu prea ai diferențiere între sunete și, bineînțeles, calitate decentă. În schimb, acestea se pretează și la gaming și la audiție muzicală, să spunem așa. Cablul nu este detașabil, în schimb avem o telecomandă cu un switch pentru mute, potențiometru de volum și un buton pentru iluminare, pentru că da, aceste căști au RGB și se aprind aceste cupe. Mai departe avem cablu textil destul de lung și conectivitate prin USB. Sunt niște căști mai mult decât decente, sunt compatibile cu PC-ul, cu Xbox-ul și evident cu desktop-ul. Ceea ce auziți acum este o mostră înregistrată cu microfonul acestor căști. Sunetul nu a fost procesat și nu a fost editat
în producție, să spunem așa. În schimb, YouTube-ul are prostul obicei de a compresa atât videoul cât și sunetul. În orice caz, ceea ce auziți este înregistrare direct din microfonul acestor căști. Personal consider că nu este rău absolut deloc, mai ales pentru acest segment de preț. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Pe lângă acele două medii de stocare, un SSD și un HDD, Surefire are și alte periferice de gaming. Țineți minte, sunt entry level. Așadar, cu 500 de lei practic îți faci tot setup-ul, căști, boxe, mouse și tastatură. Însă, nu avea foarte multe pretenții, pentru că nu se compară cu perifericele premium sau perifericele pe care le folosesc gamerii profesioniști, să mă exprim așa. În orice caz, nu sunt niște periferice rele. Căștile mi-au plăcut foarte mult pentru prețul lor de 200 de lei, în ideea în care sunetul se aude clar, există bas și se aude microfonul foarte, foarte clar. Ceea ce contează foarte mult când vine vorba de gaming, mai ales când te joci ceva multiplayer. Mouse-ul, din nou, m-a convins. Forma lui nu este neapărat cea mai frumoasă, dar funcționalitatea pe care o oferă în segmentul acesta de preț mi se pare destul de interesantă. Da, este un mouse pe care poți să-l folosești nu doar la gaming, ci și la editare foto-video, programe precum, eu știu, Katia, Inventor sau mai știu eu, unde ai tu nevoie de macrouri, poți să înregistrezi acele macrouri și să le programezi pe butoanele respective. Ceea ce mi se pare destul de interesant. Totuși este un mouse ieftin. Cam asta ar fi și perifericele de la Surefire. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să vă dați cu părerea despre aceste periferice în secțiunea de comentarii de mai jos. Iar întrebarea mea pentru voi este: voi ce periferice aveți? Ultra high-end sau pur și simplu niște periferice care să-ți faciliteze interacțiunea cu device-ul? Chiar sunt curios. Salut!